Dacă mi-ar fi spus mie cineva acum 15 ani că Nvidia o să devină cea mai mare superputere din lume, aș fi zis, du-te mă de aici, n-are cum. Ăștia sunt responsabili să facă plăci grafice ca să mă pot juca eu Tetris, Doom și să văd ce fișiere MP3 downloadez de pe internet. Dar asta se întâmplă acum 10 ani, pentru că în momentul de față Nvidia face și inteligența artificială, partea de codare, face și hardware-ul pe care rulează acea inteligență artificială și face și roboții care vor funcționa cu inteligența artificială. Hai să arăt de ce viitorul o să fie mai mult decât spectaculos în următorii 10 ani. Și de ce probabil ar trebui să te temi puțin, mai ales dacă vii din generația mea, cei care au crescut cu internetul la porție, să te la 9 seara, să te conectezi prin Connex și să ai acces la o oră și jumătate că blocai linia telefonică și să cauți doar prostii pe internet, pentru că la momentul respectiv nu exista mare lucru și care astăzi observă roboții care învață de unii singuri. Hai să-ți explic. Deci, uite-te un pic la roboții ăștia. Stai foarte atent și uite-te la ei. Hey guys. Observi mișcarea lor? Observi cât de ușor și cât de... Jetson este partea de procesare, este computerul care rulează inteligența artificială din acești roboți și nu sunt conectați la cloud. Jetson este mini-computerul care se află în ei. Little Jetson robotics computers inside, they learn to walk in Isaac Sim. Au învățat să meargă de unii singuri doar uitându-se la un simulator. Au înțeles cum merg oamenii și alți roboți și au învățat și ei să meargă de unii singuri. Nu li s-a programat în cod să facă treaba asta, ci doar li s-a programat să învețe. Și motivul pentru care ei sunt atât de micuți și de simpatici și fac sunetele astea este ca să te aduc aminte de Wall-E sau de R2-D2 din Star Wars. Sunt gândiți pur și simplu să fie prietenoși, să fie atractivi, să fie nostimă prezentarea. Pentru că ce se află acolo, puterea de procesare din acești roboți este fantastică. Este mai mult decât ce am văzut până acum construit de alții. Mai mult decât robotul de la Tesla, decât cei de la Boston Dynamics. Pentru că aceia pur și simplu au creat o interfață care nu e chiar atât de greu de conceput. Au creat o interfață electrică, una mecanică și niște brațe sau niște elemente care se mișcă și care pot fi programate să facă multe lucruri, să se rotească la 360 de grade și așa mai departe. Dar ai nevoie și de software-ul capabil să facă treaba asta și bineînțeles de hardware-ul pe care acesta să ruleze și să fie suficient de rapid ca să facă mișcările astea în real time, în timp real. Chestiile astea mici pot face lucrul ăsta în mult mai puțin timp decât le-a luat celor de la Boston Dynamics, de exemplu, să creeze roboții care se pot mișca și să nu cadă în nas. Right here. Iar chestia asta poate fi translatată în toți roboții pe care i-ai văzut în spatele lui, pentru că ei există. Acei roboți sunt creați de alte companii și funcționează în laboratorul celor de la Nvidia pe hardware-ul lor. Partea de gândire, creierul, este acolo. The group model takes multimodal instructions and past interactions as... Practic, modelul după care funcționează această rețea GR00T este partea de limbaj, videouri și demonstrații pe care robotul sau inteligența artificială din acel robot le urmărește ca să învețe cum să funcționeze, cum să meargă, cum să gândească, ce operațiuni să facă și așa mai departe. Toți roboții pe care îi vedem aici în 3D învață unii de la ceilalți și cu ajutorul interfeței pe care Nvidia a creat-o vor reuși să facă chestia asta într-un timp record. În momentul de față ei sunt controlați cu realitatea virtuală, sunt controlați cu niște controlere, mișcările lor nu sunt programate, sunt pur și simplu niște mașinării pe care un om le controlează, e ca un exoschelet. Toate task-urile pe care vezi că le face și le practică aici sunt mult mai ușor de realizat după repetiție decât să îl ajut să facă fiecare mișcare, pentru că prin repetiție, cu putere de procesare suficient de mare, robotul ăla poate să facă chestia aia de zeci, de sute, de milioane de ori, mult mai repede decât dacă cineva repetă mișcările respective și le face, hai să zicem, din ce în ce mai larg. Deschiderea mâinilor, de exemplu. Robotul nu știe să facă treaba asta, dar o poate învăța de la un simulator de milioane de ori mai repede. Understand humans from videos, train models in simulation. ISEC e practic o realitate virtuală pentru roboți, din care roboții învață toate mișcările și toate gesturile pe care trebuie să le facă. Can you give me a high five? Sure thing. Let's high five. Can you give us some cool moves? Sure. Check this out.
Chipul ăsta mic este singura unitate necesară pentru ca un astfel de robot să poată funcționa. Până acum ei erau controlați de la distanță sau cu cabluri și legați la niște computere masive care să învețe mișcările respective, să le analizeze și să le pună în practică. Acum o pot face de unii singuri. Și de ce mi se pare spectaculos treaba asta, care a fost lansată apropo recent, zilele astea, este că Nvidia reușește să depășească pragul pe care l-a impus, să spunem așa, l-a observat mai degrabă, legea lui Moore. Moore fiind practic unul dintre creatorii companiei Intel. Și este cel care a observat și a prezis la început, acum 50 de ani, că procesoarele se vor dubla ca număr de tranzistori odată la 18 luni. Practic cam odată la 2 ani de zile. Devin de 2 ori mai performante dacă este gândești la nivel de calcul paralel. Ai de 2 ori mai mulți tranzistori, cu automat de 2 ori mai multă putere de procesare. Chestia este că în ultimii 10 ani creșterea asta nu a fost de 100x. A fost de aproape 5000x. Tehnologia a evoluat din punct de vedere performanță și putere de calcul mult mai repede decât ne așteptam. Și asta pentru că în fiecare an s-au făcut progrese pe care noi nu le vedem în viața reală. Pentru că telefoanele pe care le vezi tu și sunt de acum 5, 6, 7 ani, fac cam același lucru pe care le fac și telefoanele de astăzi. Cu mici diferențe. Ok, partea de fotografie s-a îmbunătățit și aici tot datorită inteligenței artificiale și a puterii computaționale de analiză, dar până la urmă, ele sunt foarte similare. În spatele lor însă, procesul de fabricație al procesoarelor este mult mai complex și sunt mult mai puternice, de N ori mai puternice. Ce vedem aici, de fapt, este noul Nvidia Blackwell, care este un procesor gândit special pentru inteligența artificială, pentru analiză computațională și pentru niște chestii la care nu te gândeai acum 10 ani. Practic sunt două procesoare foarte puternice de GPU care sunt unite între ele. Au reușit să unească cele două procesoare cu ajutorul, bineînțeles, unei interfețe foarte performante și să ofere o capabilitate de calcul absolut impresionantă, care poate fi scalată la un nivel de neimaginat și folosește niște superlative în momentul de față, care probabil crezi că sunt exagerate. Dar nu, pentru că văd că de la an la an, pe zona de servere și de procesare de inteligență artificială și de putere de calcul, lucrurile evoluează mult mai repede decât am văzut până acum. Și în zona de business to business și de servere, am văzut evoluția în ultimii 10-12 ani și sunt mici retușuri, sunt îmbunătățiri de genul ăsta la pas. Pentru că producătorii știau că cei care cumpără aceste servere, aceste procesoare și aceste unități de lucru le vor schimba odată la câțiva ani și, bineînțeles, trebuie să le ofere o performanță în plus. Acum este o cursă. Este o cursă pentru care ajunge cel mai repede să aibă cea mai mare putere de procesare posibilă. But in the AI arms race, we're already behind. Și în această cursă nu este doar Nvidia, este și AMD, este și Apple, este și Intel în spatele porților, pentru că noi vedem doar ce se afișează pentru noi consumatorii, procesoare normale pentru PC-uri și așa mai departe, eventual cele de servere sau cele de laptopuri, care din nou nu sunt mult mai performante. Eu folosesc, cred că în momentul de față, un Intel din generația 7-a acasă, ca sistem de lucru, care funcționează impecabil. Are o placă grafică de acum 4 sau 5 generații, încă funcționează așa cum trebuie. Sigur, nu pe cele mai noi jocuri, dar în rest nu văd o diferență de utilizare, am niște SSD-uri rapide, față de un PC de acum un an de zile sau 2 ani de zile, cum este cel din spatele meu, care e din generația 12. Aici însă, puterea de procesare este de 100, de 1000 de ori mai mare decât cea de acum câțiva ani. Și asta contează pentru inteligența artificială, pentru că aici vin toate companiile și investesc banii. Și dacă tot veni vorba de investiții, cred că toate companiile care produc roboți, inteligență artificială, vor fi mult mai valoroase peste 4-5 ani de zile. Nu-ți spun în ce să investești, îți spun doar ce să urmărești și să iei deciziile de unul singur. Chiar CEO-ul de la Nvidia explică diferența asta de performanță în ultimii ani de zile și cum au reușit să scaleze aceste supercomputere să le facă și mai performante într-un timp atât de scurt. Chiar asta mă duce puțin cu gândul la niște lucruri, pentru că toate filmele science fiction pe care le-am văzut până acum, și nu deviez de la subiect și n-am luat o razna, toate filmele science fiction pe care le-am văzut până acum au acolo o componentă de inteligență artificială care se răzvrătește. Uite, de exemplu, Battlestar Galactica, l-am văzut recent, l-am și recomandat de mai multe ori în Curiosity, pentru că, într-adevăr, mi se pare un serial foarte bine lucrat. Pe de altă parte, până și Star Trek-ul are acolo o componentă de inteligență artificială sau de o inteligență comună. Borgii, de exemplu, fratele lui Data, care se dovedește a fi the bad guy și care vrea să take over the world, este până la urmă un robot cu inteligență artificială care știe foarte multe lucruri. Mi se pare spectaculos însă că de la pragul pe care l-am avut acum
7-8 ani când am văzut primii roboți de la Boston Dynamics, unde existau programatori acolo care îți spuneau: dacă ai călcat așa, la un unghi de X grade, s-ar putea să nu ai echilibru, trebuie să reduci unghiul la nu știu cât. Și chestiile astea se făceau manual. Acum nici măcar nu mai e nevoie să fie cineva în spatele unei tastaturi și să programeze chestia asta. Pur și simplu îi arăți robotului niște imagini virtuale cu un robot exact ca el și îl înveți să funcționeze, să-și folosească membrele. Mi se pare spectaculos cât de repede a avansat procesul de învățare. Revenind înapoi la partea de science fiction, ce este curios este că fiecare din aceste filme explică cum inteligența artificială a devenit sentientă, acel singularity, moment de singularitate în care inteligența artificială înțelege că există ca ființă și ia decizii de unul singur. Am avut însă o discuție foarte interesantă cu Daniel, unde am mers mult mai departe de atât. Am discutat despre, viitorul peste 10.000 de ani. Până și Isaac Asimov în Dune spune că înainte de film a existat o astfel de revoluție. Au creat inteligența artificială, asta a luat o razna și s-au luptat cu ea timp de 2000 de ani, au învins-o și au decis că de acum încolo doar oamenii vor crea tehnologie și niciodată nu vor crea tehnologie atât de avansată. Se vor folosi de avansul tehnologic ca să creeze chestii noi și să ne ajute să trăim mai mult și lucruri de genul ăsta, dar niciodată nu o să o mai lase în mâna unor roboți. Chiar și acolo există componenta asta, chiar dacă în film n-ai văzut treaba asta. Acum, ca să nu aberez pe atare, eu sunt absolut șocat de cât de repede avansa lucrurile, pentru că eu țin minte ce făceam acum 20 de ani. Cei care s-au născut acum 20 de ani nu știu cum era să nu ai internet, să te conectezi la internet. Ei sunt conectați în permanentă, nu mai există chestia asta. Ne-am schimbat și gesturile în care arătăm că cineva vorbește la telefon. Nu mai faci așa, faci așa. Dacă acum în 2024 ne uităm la evoluția lui Nvidia și la ce a reușit să realizeze în ultimii 4-5 ani și ni se pare absolut spectaculos, stai să vezi ce se întâmplă în 2035 și în 2045 sau în 2050. Eu personal sunt entuziasmat de faptul că s-ar putea ca la bătrânețe să nu mai depind de medicamente. Știu că corpul meu îmbătrânește constant, sunt perfect de acord cu chestia asta, dar mă încântă cumva ideea că s-ar putea să-mi schimb brațele sau picioarele când mă dau jos din pat, după ce le-am scos de la încărcat. Să-mi pun unele bionice și la 100 și ceva de ani să merg liniștit unde vreau și să fac ceea ce vreau, să fiu perfect mobil. Da, știu, sună scary chestia asta, dar uite de exemplu cum poți să faci cu o interfață minim invazivă o mână bionică construită pentru cei care au deficiențe, care nu mai au mâna respectivă sau piciorul respectiv, să funcționeze în timp real doar cu puterea minții. Să te gândești că vrei să-ți controlezi mâna într-un fel și să o rotești așa cum vrei tu și să meargă. Și apoi după aia să îți legi mâna respectivă de ce a mai rămas din brațul tău și să poți funcționa ca un om în continuare cu toată mobilitatea pe care o are un om și probabil cu de 2 sau de 3 ori puterea acestuia. Cum ar fi să ridici 100 de kilograme într-o singură mână? Că 30, hai că poți, dar 100? Și chestia e pe bune. Nu cu la fel de multă putere pe cât ne imaginăm, dar există. Se poate face, se întâmplă în momentul de față. Mai era un robot pe care l-am văzut, Figure, care este powered by OpenAI. What do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great. Can I have something to eat? Sure thing. Am înțeles că pe masa lui se află un măr, este ceva de mâncare, îl ia și îl aruncă în mâna celui care l-a cerut. Nu este o mișcare nenaturală, nu e o mișcare atipică, e o mișcare umană, normală. Nu știu dacă în spatele acestui demo e cineva care controlează robotul ăsta să se miște așa, dar din punct de vedere mecanic și electronic, el poate să facă lucrul ăsta. Și dacă observi puțin la partea de gândire, chiar dacă stă puțin mai mult să se gândească, răspunsurile lui sunt umane, sunt naturale. Există pauze, există acel Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table. Great. So, based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next? The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next. Great. Can you put them there? Of course.
De unde ai știut că trebuie să pună paharul respectiv lângă paharul ăla și farfuria lângă farfuria aia? Deja se comportă ca un copil de 2 ani. Învață prin mimică, înțelege și acționează. All right, so how do you think you did? I think I did pretty Ezitarea. I think I did pretty good. Ezitarea respectivă este cel mai probabil programată și este gândită să te facă să-l vezi ca mai mult decât un robot, să-l vezi mai uman. Și chestia asta o face chiar ChatGPT și o face foarte bine. Sunt multe exemple de genul ăsta pe care ați putea să ți le dau, dar în momentul de față cred că ți-am trezit interesul. Trezi puțin curiozitatea. Probabil te gândești și tu acum la filmele science fiction pe care le-ai văzut și nu mă refer la Terminator sau Resident Evil, pentru că alea sunt niște exemple un pic mai dure. Cred că cel mai bun exemplu este Her. Dacă nu l-ai văzut, îți recomand să-l vezi. Dacă l-ai văzut, gândește-te că inteligența artificială poate să funcționeze în spatele tău și să facă mult mai multe lucruri decât vezi tu că face. Se poate gândi la milioane de lucruri în același timp. Poate analiza milioane de situații, răspunsuri. Poate să-ți dea cel mai bun răspuns posibil în momentul în care îl întrebi ceva sau în momentul în care interacționezi cu el. Și asta pentru că gândește mult mai repede decât noi și învață mult mai repede. Mi se pare fascinantă lumea în care trăim. Și abia aștept să văd ce ne rezervă viitorul. Chiar dacă s-ar putea să nu fie atât de roz pe cât ne așteptăm, o să fie spectaculos. Spune-mi tu ce părere ai. Lasă un comentariu mai jos. Și dacă ți-a plăcut clipul ăsta, dă-i un share, ca să-l vadă și un prieten și dă-i un like, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!